mai povestești? Cum închizi ăla, că de ce mi-e fric. Și pe unde te trezești? Dar sunt treaz. Mai stai, mă? Mai stai? O să mă gândesc și să văd și eu acum. 5-7 minute. Ce? În 5-7 minute mă ridică și mișu. Eram 5-7. 57. Oh! Făceam și eu. Deci ce îmi place cel mai mult? Ce îmi place cel mai mult? Ce-ți place cel mai mult? Mare seara când se recorește. Asta urmează să face. Și ce-mi place mie cel mai mult? Opa. Așa. Stai. Marea? Răcoarea pe care ți-o oferă marea la sfârșitul zilei. Știi de ce mi-e frică? Să nu spui că de același lucru. Nu. Ca și mine, de eșec. Frică de evoluția prostiei, după cum observi. După cum observ. Sincer, cred că de asta mi-e cel mai frică. De proști. Și ce-mi place? Îmi place cel mai mult să fac muzică. Mie cel mai mult îmi place să fac sex. La curva, mă. Like you see, Now you see it, I will show you my ability to levitate. in self-levitating. Hai să vă zic mai întâi ce s-a întâmplat până la ora asta. N-am putut să dorm absolut deloc azi noapte, că au apărut 3 mașini de poliție lângă bloc, dar nu era sânge, nu era agitație, nu era absolut nimic, dar au stat până dimineața. Timp în care eu, bineînțeles, neavând stare să dorm. Păi probabil că cel care a provocat incidentul trebuia să doarmă și nu puteau să-l trezească să-l ia. Și au așteptat până dimineața când se trezea omul. Da, să le ia... Odihnit. Așa, timp în care stăteam pe balcon cu capul aplecat înspre locul în care așteptam să fie ceva acțiune și în care nu mi-am permis să filmez, pentru că... Cei de la poliție sigur nu te-ar fi lăsat. Așa. Și un porumbel a ratat de 2 ori capul meu. Asta înseamnă noroc sau e doar coincidență? Nu știu. L-a ratat în ce mod? În modul... Plana spre tine sau... Nu. Cred că am încastricat. Altceva plana de la porumbel spre tine. Da. Da? Și nedormind până aproape de... înainte cu 2 ore de acum, am încercat să găsesc soluția cea mai bună pentru a ieși cu ceva în evidență pe ziua asta. O nouă tunsoare? Da, probabil, dar nu mi-am făcut-o azi. Cert e că, din câte observ, cred că ăsta e lucru care mă face să realizez
Că... viața e foarte grea. Nu, că viața e chiar banală. N-aveam parte de niciun eveniment. Sau probabil că ne ocolim. Poate acum, în momentul ăsta, când sunt eu la volan și aștept la intersecție, 2 intersecții mai încolo, o clădire este în flăcări, pompierii, unul din ei e grav rănit și încearcă să ajungă Nu se vede fum. târâși. Nu, că e mocnit. Arde mognit. Da. Pompier. Și dacă eram acolo, se întâmpla aici. Da. Adică ai impresia că toate evenimentele importante te ocolesc? Adică Nu. viața ta ți se pare monotonă? Nu, eu mă consider foarte norocos și consider că eu le ocolesc. Știi că poate că pentru cei care nu le pot ocoli, Da. ajung să facă parte din ele, știi? Da, foarte pe invers circulația asta pe stânga. Pentru mine. Ce iubești? Cred că iubesc să fiu fericit în primul și în primul rând. Iubesc momentele din viață în care nu am nicio grijă, sincer. Am intrat, De la cu dirt bike. Bă, stau ia pe aici? Da. Auzi, Aurel, poate îmi dai și mie să conduc pe aici. De ce râzi? Foarte mult. What makes you laugh? Good jokes. N-am prea multe lucruri în telefon mobil. Și cheile de acasă. Asta e de la intrare. Și asta e de la bicicletă pe care